Salutare, mă băieți, eu sunt Robert și la cererea mai multor prieteni m-am hotărât să fac și eu acest tutorial, care este primul meu tutorial, anume pentru jocul ăsta Wrestling Mayhem, care după părerea mea este un joc foarte, foarte ok, ca să zic așa, și eu îl joc și așa că am zis să fac și eu o prezentare la jocul ăsta în care vă arăt cum să vă băgați hack de golduri și dolari pe jocul ăsta. Ei bine, jocul puteți lua de pe aplicația asta care se numește Happy Mod și o puteți găsi foarte ușor pe Google. Auto de download, cum dracu zice. Am un pic de lag. Auto de download. Așa. Happy Mod. Intrați pe aplicație aici și căutați jocul în sine, adică Wrestling Mayhem. O să-l caut și eu acum și o să vă arăt cum trebuie să-l descărcați și cum trebuie să procedați. Așa, căutăm aici Mayhem. Așa, acesta este jocul și dați aici la instalare mulți bani. Deci nu dați la al doilea, dați la primul și aveți aici direct și APK-ul și OBB-ul și vi instalează direct. Nu trebuie să mai faceți nimic altceva, să mai instalați nu știu ce aplicație, adică Zarhiver sau RAR, după cum știți și voi. Nu, pur și simplu vi-l bagă direct și vă jucați. Ei bine, acum să vă arăt și hack-ul. Și eu mă joc de ceva timp. Intrăm acum pe joc, să vă arăt cum stă lucrurile. Să vedeți și voi cât de tare este jocul. V-am zis, după mine este un joc foarte tare, care merită jucat. Nu vă recomand să băgați bani, pentru că vedeți și voi că puteți foarte frumos să vă băgați un hack. Și nu vă luați bani, deci stați fără griji că nu vă puteți lua bani. Vă puteți conecta și cu Facebook fără probleme, puteți juca online fără probleme, nu are nimic. Deci vă arăt chiar acum să vedeți și voi că jocul merge foarte bine și cu hack. Așteptăm să se încarce. Așa. Uitați că m-a conectat. Nu se încarcă puțin mai greu pentru că nu am eu cel mai bun semnal la internet, dar am vrut să meargă mult mai bine. Acum depinde și de multe dumneavoastră. Așa, asta o să vă arăt de fiecare dată când intrați în joc, dar nu trebuie să băgați în seamă pentru că nu este nicio problemă. Opțiunea switch de aici. O să iau mai greu pentru că v-am zis că nu e cel mai venit. Dar în fine, uitați, vedeți aici goldurile, cum le arată, unde observați de să dăm back-ul, să vrem să dăm și match, o să le dați aici cu AJ Styles, care îmi zice mie ceva aici în engleză, probabil sună de mine. Haideți să-l băgăm, nu pe John Cena, pentru că nu este preferatul meu, voi dacă vă jucați pe John Cena, eu să-l bat pe Cezaro, care, da, Cezaro este luptătorul meu preferat și sunt și fanul lui, așa că hai să dăm start, să-l vedem pe Cezaro ce poate să facă în ring. Și începe show-ul. A capacity crowd is here tonight. Uh-oh, we know what's coming. Backbreaker. Oh, that was brutal. This can end his career. Oh, no, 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 no. Powerflex. Oh, this is it. Almost.
Yes! Bine, mă, Luigi, dacă nu ai trecut să mergi de prima, să-ți spui suferință, lasă-te mai bate puțin. Here we go! Oh, Did he really just fall for that? He's Bate setting up bun, his mă. opponent. Oh man, the style clash! Deci Magnificent! acesta caracterul meu este un caracter de 400 și acesta mi se pare că este unul din star. Deci aceste... Oh no, I can't acest look! skill din Oh no, standard, no, adică no! această manevră nu se aduce Ooh, that'll leave a mark. Oh, he's in danger of being pinned. I know I saw it. Let's go to Willie Wrestle. Nu știu câștigat, foarte frumos. Începem să se încarce și să vă arătăm superstarurile. Așa, bun. Deci, vedeți voi, băieți, care sunt superstarurile mele care le-am câștigat eu până acum. E bine, l-am și pe The Rock, pe John Cena, Bray Wyatt, Ronda Rousey, Nakamura, Roman Reigns, Andre the Giant, Rey Mysterio, Nikki Bella, care am câștigat de 4 stele.